și problema. Da. Linca. Da. Ascultă, aici facem greșeala. Că noi vrem să lăsăm pe cineva. Nu, noi lăsăm. Cetățeanul, ascultați-mă, e așa de cunoscător a cine trebuie. Bun. Noi nu putem lăsa pe cineva. Dar hai să-ți mai pun o întrebare grea, tot de politică. Că vezi, ăștia, întrebările grele vin de la ăștia, de la necunoscători. Că ăștia, ziariștii de politică, se sfiesc să pună întrebările astea. Noi, ăștia amatorii, le dăm pe gură. Repede. Ai văzut că așa cum l-a propus pe Radu Moldovan pe Bogdan Ivan și cum l-a propus anul, acum 4 ani pe Niculae, așa îl propune deja cumva pe Gabriel, pe Gabi Lazani la primărie. Vedem deja că Gabi Lazani participă alături de el la toate întâlnirile și cumva se merge pe ideea asta. Ce părere ai despre candidatura asta, despre eventuala candidatura lui Lazani la primărie? Seamănă oarecum cu cea lui Bogdan Ivan la Consiliul Județean? Te-ai opune și la chestia asta? Nu m-aș opune, fiindcă nu fac parte din municipiul Bistrița, să decid eu asta. Eu fac parte din județul Bistrița Năsăud, da. Că-s din Beclean, din județ, da. Și din Beclean. Da. La Bistrița nu. Dar, când te bagi. Dar, nu, exact, deloc. Dar nu, ascultă-mă puțin. Încă o dată zic, nu putem pune noi oamenii. Deci dacă noi, oricine ce lider, îi frumos așa să poți, nu poți copilul să ți-l duci în meseria care ai vrea tu. Eu n-am putut să decid în dreptul fetelor mele, du-te la medicină sau nu du-te la medicină. Dar, deci noi nu mai avem impresia. Suntem un plus ca electorat, adică putem, prin ceea ce facem, da. Și avem credibilitate la oamenii care îi reprezentăm și, să zic, fac cum spunem noi în sensul, dar ei fac o analiză. Deci dacă cădem în greșeala asta, să credem că noi punem oamenii, da, aici e o greșeală. Da.